Dragilor, eu mă numesc Andreea și astăzi am revenit cu un nou unboxing al campaniei numărul 6 Oriflame. Încep prin a vă prezenta noul catalog al campaniei numărul 7, în care o să vă prezint câteva dintre ofertele. În acest catalog apare un nou parfum, Amber Elixir Cristal, care îl putem comanda la numai 49,99 de lei, la achiziții de peste 69 de lei în acest catalog. Apoi, apare un nou ceas în ediție limitată, numai la 119 lei. Următoarele oferte sunt două mascara, numai la 12,99 de lei fiecare, încă o mascara la același preț. Rujurile, care le putem comanda tot așa numai la 12,99 de lei, de la 29,99. Urmate de oje, care au un preț numai de 9,99 de lei. Și aceste seturi, formate din mascara, deodorant, spray și parfum, la 89,99. Și acest set format din apa de parfum, Love Potion, deodorantul spray și creionul pentru sprâncene, la 79,99 de lei. Apoi mai avem aceste creioane dermatografe și fardul pulbere, fardul cremă pentru ploape, The One, trusa pentru sprâncene, care o putem comanda numai la 24,99 de lei în acest catalog și multe alte oferte. Catalogul a fost alături și de broșurica de discounturi, în care putem găsi o groază de lucruri. Și acum haideți să vă arăt ce mi-am comandat din acest catalog. În primul rând, mi-am comandat de la Nove Age o bază pentru linii fine și pori, o bază de machiaj, urmată de o cremă de mâini de la Swedish Spa, de o mască, tot de la Nove Age, pentru luminozitate, de la Love Nature o măscuță cu brusture pentru ten gras, un parfumel My Destiny. Pentru el am comandat un parfumel Giordani Men și din noua gamă apărută am comandat de la Love Nature, am comandat loțiunea de corp cu smeură și mentă, exfoliantul cu smeură și mentă, gelul de duș exfoliant și săpunelul, tot cu mentă și smeură. Și nu în ultimul rând, am comandat gentuța de machiaj Letis, care vine compartimentată. Aici avem un compartiment de machiaj, urmată de un compartiment la mijlocul ei și ultimul compartiment. Vă mulțumesc mult pentru vizionare și aștept comentariile dumneavoastră și like-urile dacă v-a plăcut acest videoclip. Vă mulțumesc mult încă o dată!